Am să te rog acum să te așezi confortabil în fotoliu și să urmărești vocea mea. În continuare, te rog să privești pe peretele din fața ta, acolo unde vei găsi un punct care îți atrage atenția. Acum, te rog să privești acest punct și în timp ce te uiți atent, lași mintea ta inconștientă, aceea care te ajută la greu, de câte ori ai nevoie, să-și imagineze diverse lucruri. Atenția ta se îndreaptă în continuare către degetele de la picioare. Simți degetele la picioare, încordează degetele la picioare și apoi relaxează-le. Încordează gleznele și apoi relaxează-le. Lasă relaxarea să cuprindă gleznele, gambele, genunchi. Toți mușchii se relaxează. Se relaxează tot mai mult. Și în timp ce privești punctul de pe peretele de vis-a-vis, ochii pot deveni obosiți, iar genele pot avea tendința să se închidă. Observă cât de obosite sunt genele. În continuare, îți îndrepți atenția către coapse. Încordează coapsele și apoi relaxează-le. Conștientizezi relaxarea plăcută a coapselor, care se odihnesc într-o poziție confortabilă. Simți acum picioarele care devin grele și se cufundă în fotoliu. Se cufundă tot mai mult pe măsură ce se relaxează, tot mai mult. Încordează musculatura abdominală și apoi relaxează-o. Relaxează-o tot mai mult. Ridică acum umerii și apoi coboară-i și relaxează umerii. Relaxezi umerii și mușchii spatelui. Și pe măsură ce mușchii spatelui se relaxează, observi cum coloana vertebrală se cufundă tot mai mult în fotoliu. Pe măsură ce te relaxezi, observi că respirația devine tot mai calmă, mai liniștită,
mai profundă. Îndrepți acum atenția asupra degetelor de la mâini. Strângi degetele în pumn. Observi tensiunea musculară și apoi lasă degetele să se desfacă și să se relaxeze tot mai mult. Lasă relaxarea să-ți cuprindă brațele și umerii. Observă dacă gâtul se află într-o poziție comodă. Cordează ușor mușchii gâtului. Acum relaxează. Relaxează tot mai mult gâtul și lasă-l să se odihnească într-o poziție comodă, confortabilă. Îți îndrepți atenția asupra feței. Încordează mușchii feței, apoi relaxează-i. Relaxează mușchii feței tot mai mult, tot mai mult. Simți o adiere plăcută care îți mângâie pielea și relaxezi creștetul capului și ochii. Poți acum închide ochii în timp ce îți poți imagina că vizualizezi punctul de pe peretele de vis-a-vis. Poți strânge ploapele cu putere și apoi relaxează-le. Ploapele pot rămâne închise și ochii complet relaxați. Ochii complet relaxați. Ploapele sunt grele, foarte grele, grele ca de plumb, ca de plumb. Pot exista zgomote exterioare care te vor face să te relaxezi tot mai mult și mai mult. Observ cum corpul se relaxează tot mai mult. Și mai mult. Pe măsură ce respirația devine tot mai calmă, mai liniștită.
Curând voi începe să număr de la 1 la 10. Pe măsură ce voi număra, te vei relaxa tot mai mult, tot mai mult. 1. Picioarele sunt relaxate. 2. 3. Coapsele sunt relaxate. 4. 5. Coloana vertebrală este relaxată. 6. Gâtul este relaxat. 7. Tot mai relaxat. 8. Ochii sunt relaxați. Tot mai relaxați. 9. Relaxarea se adâncește tot mai mult, tot mai mult. 10. Ești foarte relaxat. 'O relaxare adâncă, plăcută, odihnitoare. Ești acum profund relaxat și îți vine ușor să-ți îndrepți atenția către interior și să-ți imaginezi diverse lucruri cu multă claritate. Aș dori să-ți imaginezi că te afli pe o terasă care are niște trepte ce coboară spre o grădină minunată. Poți vedea copaci frumoși, încărcați cu frunze, flori minunate, iarbă verde. Grădina este înconjurată de arbori înalți care o fac să fie un loc sigur. Undeva mai departe se află un pârâu cu o cădere de apă. Asculți zgomotul odihnitor al cascadei care lovește pietrele.
auzi ciripitul păsărelelor, vezi cum razele soarelui se strecoară până printre crengile copacilor. Pe măsură ce te relaxezi tot mai mult, pe măsură ce te apropii de marginea terasei, observ că ea are 5 trepte care coboară în grădină până la o potecă îngustă care ajunge până la cascadă. Cobori încet scările și pe măsură ce cobori fiecare treaptă, te relaxezi tot mai mult, tot mai mult. Pășești pe prima treaptă și intri într-o stare de relaxare tot mai profundă. Cobori încă o treaptă și starea de relaxare devine tot mai profundă. Cobori încă o treaptă și starea de relaxare se adâncește tot mai mult. Pășești pe cea de-a treia treaptă și simți o stare de relaxare tot mai profundă. O senzație plăcută de libertate interioară. Mai cobori o treaptă și ajungi într-o stare de relaxare și mai adâncă, și mai plăcută, și mai odihnitoare. Pășești pe cea de-a cincea treaptă și te relaxezi tot mai adânc, mai profund, mai profund, mai profund ca niciodată. Și pe măsură ce inspiri, relaxarea pătrunde în fiecare fibră musculară, în fiecare nerv. Fiecare celulă a creierului tău este acum foarte relaxată. Foarte relaxată.
Și pe măsură ce inspiri din nou, absorbi odată cu aerul putere, forță, energie. Pe măsură ce expiri, elimini încordare, teamă, tristețe. În subconștientul tău se instalează ideea de putere, forță, energie. Putere, forță, energie. Putere, forță, energie. Ești o persoană dinamică, puternică, încrezătoare în forțele proprii și în propriul destin. Ești o persoană dinamică, puternică, încrezătoare în forțele proprii și în propriul destin. Faci față cu succes activităților zilnice. Faci față cu succes activităților zilnice. Ești o persoană dinamică, puternică, încrezătoare în forțele proprii și în propriul destin. Faci față cu succes activităților zilnice. Faci față cu succes a activităților zilnice. Ești puternic, echilibrat, sănătos, creativ, cu tot mai multă încredere în forțele proprii și în propriul destin. Ai o atenție excepțională, memorie ieșită din comun, gândire lucidă, rapidă, oportună. Faci față cu bine oricărei situații. Ești puternic, echilibrat, sănătos, creativ, cu tot mai multă încredere în forțele proprii și în propriul destin. Ai o atenție excepțională, memorie ieșită din comun, gândire lucidă, rapidă, oportună. Faci față cu bine oricărei situații. Ești puternic, calm și liniștit. Calm și liniștit. Fă acum o călătorie în viitorul apropiat. Folosește imaginația pentru a crea imaginea ta ideală. E vorba de acea persoană care dorești să devii. E o persoană care îți seamănă fizic, dar care are dezvoltate acele calități despre care crezi că îți lipsesc sau sunt insuficient dezvoltate. Formează această imagine cu cât mai multe detalii, cu cât mai multe detalii. Imaginea ideală va funcționa ca un program mental de autoperfecționare. Ea se va întipări în subconștientul tău și va funcționa ca un obiectiv ce va fi atins printr-un proces care se desfășoară treptat. Apoi îți închipui că devii una cu imaginea ideală. Te contopești cu ea. Și pentru câteva minute rămâi în starea de calm, de liniște, de destindere, de relaxare. Ești în armonie cu propria persoană.
și cu tot ce te înconjoară, cu întreaga natură, cu întregul univers. Trăiește o stare de calm, armonie, liniște, pace, pace. Putem reveni atunci când considerăm necesar la starea noastră de vigilență. Și atunci te vei simți vioi și alert, dispus să faci față treburile noastre zilnice, dispus să faci față treburilor noastre zilnice. Vei urca încet treptele grădinii, a 5-a treaptă, a 4-a treaptă, a 3-a treaptă. Vei deveni din ce în ce mai conștient de ce se întâmplă în jurul tău, din ce în ce mai conștient. Vei număra acum, odată cu mine, descrescător, de la 10 la 1. Când vom ajunge la 1, vei fi perfect conștient și într-o stare de vigilență normală. 10, 9, ochii și gâtul se dezmorțesc. 8, 7, 6, coloana vertebrală și mâinile se dezmorțesc. 5, 4, 3, coapsele și picioarele se dezmorțesc. 2, 1. Ești perfect conștient. Perfect conștient.